pe mine. Dar ești prost. Așa trebuie să fac, ia ca așa-i moda. Sau unde nu știu și... Să șerbi nu dai? Nu, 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 lasă-le eu, eu, prietenii. Cuponul, sulgerul, la chiar domnului, pe la galați, cumpăniță. Bine. Calimera. Ce voruntezi, ce eram. Tatarii de parte de la voi și până la noi, de la capul de cel de țară până la seră la... Vii de la Galați, domnule? De la Galați, doamne, de parte. Și la cel trece la trebunii mari. Da, aici treci! Gata, ai primit rabațul meu. Da, am primit pitătii. Pitătii care bună a venit. Dar ce cum ți s-a părut? Da, da, să te spune acum. Ai văzut că eu vreau să mă însor. Da, și eu mă zic. Copată cu duș? Da, da. Ca să arăt gălățenilor că stiu alege. Paraxenul proazna conice, uite, sunt lucruri foarte lești din înțeles. De pildă, eu aș fie gâci cam câte voca tragne tari. Dar ești tânără și frumoasă, nici mai trece atât. Ei, dar de ai duh. Ai asta. Nu pot cunoaște. Când cineva nu-i gogoman, lesni a puteți cunoaște. Da. Ei, iată cine am zis ego. Tu duca ai asta. Să vede care duh, domnule. Eu merg cu unde la Puntuceni până la Galați? Și ce paramia? De n-ar fi foco, n-ar fi fum. Dar bine că te-a mai rămas măcar atât. După ce le-ai prăpădit pe celelalte. Ma, ia spune, conice, știi? Popoțonata ta! Mamă, te-ai popoțonata ta! Ma cum te îmbrăci atunci când ești? Gatica! Știi cum? Domnule Sulger! Cum? Ca muzele! Ca muzele! Fără cămășuță? Cu brațele? Cu spatele ăsta gol? Și cu aiesti gol? Să nu faci așa nene mascaralicul la noi! Noi să nu faci așa ceva la noi! Nu, să nu faci așa ceva la noi! Mascaralicul! Da, nu vine de la sfat nici ieși din cer, dar te știi că galațienii noștri sunt în stare! Sunt în stare! Da, sunt în stare să... Să zic că tu ești nebună! Nebună? Mă fac cu nebună! Ești nebună? Ei, lasă-te la ta când trebuie să poate cu desmetici, cea de-a ta! Nebună! Bun, ce binebunice! Arată-le, arată-le! Poate ce vrei, numai nu le arată tine, arată mie! Bun, hai să mai scoate să vede că nu știi ce își fac acum! Nu știi ce își fac! Agare, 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 agare. Uite că sunt doamne, uite că sunt doamne. Se vede că odată, o poștie. Și o poștie. Poșta e nenu. Cât ai fost? Da, nu e ca la mama! Cu cât e fost și pe afară! Și o domnule, ești tigri. Ia să facă. Da, și o domnule, ia să fie. Ia la afară! Stai cu mine, stai cu mine. Ia la afară, cu domnule. Ia. Și-am mai zicit că pe fanii de aici găsesc eu și la Galați. Asta-i! Fanul mi-a fiind oprit, dacă bacatul mi-a de mine.
cu conița, n-am să liniști pe ăsta. Și ăsta tare vine ni la socoteală. Bisănică, nu știu cum să le iei, disomniat așa pe dânsul. Cu conița, nu trebuie multe marafeturi. Cu coniță! Cu coniță! Cu coniță, noi! Dar și m-au făcut chestia asta, pe ei. Dar bisănică, ți-au făcut omul ăsta ceva. Și mă întâmplam în casă, nu lăsa. Dă-mi un pahar de jil curat. Și spune să bagă de gravă niște curjoare, că ne-i rău de numai poate, măi, întrebi! Mandache! Mandache! Păi de gravă, coniță, niște curjoare! Nu-i prea bine, păi de gravă! Ai, măi, măi! Asta e bun. Când o văd că ție ceri, vin cu rațul pe joale. Știu că n-are nimica. Signore Turlupini, ci studiano da Gerdò, ci sono date spugolite a matà di coalizze. Ci sono andate spugolite. Sono tenite anguiete con l'occhiata sono i miei, che non mi ha dato la sua. Tu t'hai dato amato, io sono una persona. Dar eu mi-am dat seama că eu fac a șatrarului și ala. Așa, dar spune din părință că știi când de asta l-ai fixit-o? Care? Păi, tare îmi pare mie că ai să rămâi fată. Pușchete de mata, prostule! Iată încă iată și ala mea cu compozitul de mine. Am să vă șefiez una din elegiile miele. Nu, mai bine am să vă cânt ceva. Când o fată mă alege, e amese oculege, însă mai și supărare, când mi-și culege. Da, oră o mă lăsăște și din tot mă rândește, din a lumii visuri goare, se deșteaptă cu bârjoare, cu părinte, cu bârjoare. Păsulește-te. Nu bunita ma tare. Tăti zilele mele,
de mai bine în continuare. Dați-mi voie să mulțumesc tuturor deopotrivă, dar cu deosebire doamnei care o fi usuioc, Elena Stanciu. Domnișoare Iana, domnului Titi Chelariu, domnului Cornel Fogel, care după atâția ani de zbucium în viața sa, a reușit să ajungă să o convingă. Domnului actor Ștențel Nicolae, tânărului actor Gheorghiță Iancu și, în ultimul rând, domnului regizor Gheorghe Colescu,